În numele Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Domnului să ne rugăm. O Dumnezeule Mare, mântuiește-mă de toate relele. O Dumnezeule Mare, care ai hărăzit mângâiere tuturor sfinților, hărăzește mi și mie, care ajuți și sprijini toate lucrările. Ajută-mă și sprijină-mă în toate nevoile, scapă-mă de toate primeștiile. De toți dușmanii, văzuți și nevăzuți. În numele Tatălui care a creat lumea, în numele Fiului care a răscumpărat-o, în numele Sfântului Duh care a împlinit legea în toată ei de săvârșire. Binecuvântarea lui Dumnezeu, Tatăl care cu cuvântul a zidit lumea. Să fie pururea cu mine binecuvântarea Domnului Isus Hristos, Fiul Marelui Dumnezeu, să fie pururea cu mine. Binecuvântarea Sfântului Duh cu cele mai scumpe daruri ale sale, să fie pururea cu mine. Doamne! Norii grei ai nenorocirilor și ai supărărilor se abat asupra capului meu și întristările sfârșitoare mă copleșesc, dar mă mângăi că tu mă iubești și această încredințare mă încurajează. Plin de nădejde în dragostea și bunătatea ta, nu voi lăsa să mă biruiască împotrivirile soartei, ci mă voi lupta cu curaj, căci numai cu ajutorul tău voi reuși la tine, dar prea bunule Doamne, alerg și mă rog, vino grabnic și mă mântuie cu puterea ta. Cu mila ta, precum ai mântuit și pe Petru cel ce venea pe apă. Întinde-mi mâna ca și lui și mai presus, Doamne, dăm sănătate. Doamne, ai milă și nu zăbovi și primește cu bunătatea ta rugăciunea mea ce o fac către tine apără-mă cu harul tău și ajută-mă să fiu statornic în angajamentul ce au față de tine, de a da o bucată de pâine la sărat și de a mă ruga pentru cei aflați în primejdii sau suferință și pentru mântuirea tuturor oamenilor. Trimite, Doamne, binecuvântarea ta peste dușmanii mei cunoscuți și necunoscuți și îndreaptă-i cu gânduri bune spre mine și spre toți ai casei mele. Tu, Doamne, dorești ca omul să trăiască în unire și dragoste pe pământ. Făi și pe cei ce mă asupresc, mă urăsc, mă chinuiesc, mă mă descurajează, mă desconsideră. Să cunoască milostivirea ta și luminează-le tu, Doamne, inima lor și fă o primitoare de dragoste, ca să trăim în deplină unire, cu inima curată. Și ne iartă nouă greșelile, precum iertăm celor ce ne greșesc nouă. Amin.